mei prieteni, azi vreau să prezint un TRX Training Suspension. A fost inventat de un soldat în armata americană, fiind în deplasare, misiune prin Afganistan sau a fost Irak. Slăbea, nu putea să facă exerciții și a inventat acesta Training Suspension. Original e TRX se numește, acesta este de la Decathlon. Se poate găsi parcă pentru 10-15 euro. Se poate lucra tot corpul și e foarte, foarte bun pentru pompare, masă musculară, din cauza că poți să ai o varietate de exerciții și unghiuri. Să lovești fiecare mușchi de unghi diferit și dacă vrei să crești în continuare, dacă te plafonezi, e bine să ai un astfel de cum ar veni ustensilă în arsenalul tău de nu numai gantere și pări. Acesta lovește mușchii din unghiuri diferite, se poate face tot corpul și azi o să vă prezint triceps. Înainte de ăștia am făcut umeri, biceps, triceps, spate. Azi facem triceps. Diferite unghiuri, poți să rotești încheietura. Cel mai greu e acesta. E foarte greu acest exercițiu pentru că tragi cu exteriorul. Așa. Acum poți să schimbi încheietura și poți să faci ca și cum fii în sală. Cu cât picioarele sunt mai în față, cu atât e mai greu. Cu cât picioarele sunt mai în spate, cu atât e mai ușor. Așa. Acestea e 2 exerciții. Acum o să mă schimb poziția și o să fac așa. Poți să stai pe vârfuri sau poți să, cu cât ții coatele deasupra capului, poți să te duci și mai în spate. Cu cât mai greu, cu atâta, cu cât mai în față picioarele, cu atât mai greu. Așa. Poți să faci și așa, head crash, cum se spune, camera. Poți să faci și lateral. Poți să faci și așa. Acestea au fost pentru triceps exercițiile. Mulțumesc și ne vedem în următorul video.